stand-up ăla acolo, zice că te lei cu satana, dar ce, am băut toată viața cu satana? Normal, Acum, undeva în parc, singur cu satana îmi pare rău, dar... Ce că te lepezi de satana? Da, mă lepă de satana. Te lepezi de satana? A zis că da, mă lepă de satana. Te lepezi de satana? Dumneavoastră sunteți surdi, n-auziți că mă lepă de satana? Nu, mă lepă de satana. Așa dumneavoastră v-ați lepădat și mă, apoi... Era, îl știți pe micuțul băieți, nu? Mă, știi, l-am văzut și la Bacău aici. La ce mic, e omul cum să știi, el e... Uite, asta e de asta rănăuși, da? Așa pare. Da. El-i. E RC, ia uite, Psicomia Romano-Catolică. Arhivutul fișa asta. Le-ai băgat la telefon cu Fabian. Ăla emite frecvențe radio. Ce pun să cânti pe telefon, se emite pe frecvența 88,4. Și cu radio emite cântă la telefon. Dar știu, e înlocuitor de ăla pentru, nu? Mai era un fel de mecanism de ăsta. Leu. Era ăla care îl băgai la brichetă, știi? Dar că ăsta îl bagi direct. Să-l pui sus acum. Ha? De unde ți le-ai luat asta de suportul? Din China. Unde? Din China. Tocmai din China. Și cât timp ți-a adus? Într-o lună. Într-o lună de zile ți-a adus? Și ți-ai pus carcasă un de ăla de metal, de suport magnetic? Da. Și serii? Păi nu se vede. Nu știu, încă n-ai dat cu de alea turbulenții. Ba da. Ține, le-ai pus la anul din copilor. Da, ca să am eu, să stau așa câști. El filmează acum, știi? De asta îl țin acolo. Ce e? Când vrea să uite la Da. Chiar dacă e ecranul stins, el filmează. Nu, doar în față. Am încercat să fac paralel, dar nu merge. La Airsoft nu mergea. Să filmezi și în spate și în față, de ambele odată. Da, Airsoft. Și trebuia să ții ecranul aprins. Asta merge pe ecranul stins, poți să vorbesc la telefon în timp ce filmează. Și da, tot la rezoluția normală filmează sau mai mică? La ce rezoluție vreau eu? Dacă vreau Full HD filmează. La setat mai mic, bănuiesc, nu? Da, la setat la 480. N-are rost. Nu merge așa, care e acasă. Dar nu poți să faci să salvezi și filmezi direct într-un Google Drive, ceva? Se salvează pe telefon odată și setezi o limită până la cât. După aia se șterge singur. Am salvat, am pus... la camera ei, care camera pe mașină obișnuită. Da. Am pus la 2 GB, după 2 GB se șterge singur, dar în același timp se urcă și pe YouTube, pe un canal de YouTube acum. Da. Direct, Da. Se urcă să le-ai băgat pe contul de Gmail sau eu știu? Păi asta e varianta. Am creat un cont YouTube anume pentru chestia asta. Numai așa asta de apoi. Da, sau puteam să pun contul meu, dar nu vreau să pun contul meu, că am alte. Așa. Și eu când mă conectez la o rețea wireless, automat mi calc pe YouTube. Noi sunteți rădoși. Ți-ai cumpărat și bus? Am văzut. Bus am luat-o de la mine. Încă n-am plătit-o. Îți place? Încă nu ai renunțat la asta. Dar nu m-am de gând cât timp funcționează. Eu nu pot să stau cu el. Da, e... Când ai posibilitatea de a-l schimba, vrei să-l schimbi. Da, poate tu n-ai avut posibilitatea să schimbi. Da, zic, când ai posibilitatea de a schimba, dacă nu te poți abține, schimbi. Hai, capul meu, soare. Mi-a dat telefonul jos. Știți vreo banca Transilvania pe aici, pe lângă? Mai în față. Nu, pe lângă restaurant. La Oa Dracu, bă, da, voi ajuta la Oa Dracu. E comisionul Fabian, dacă se retrage în altă bancă și bancă. Nu știu, depinde de fiecare bancă în parte. Tu a fost singura dată când am retras atunci cu tine, dar nu mă interesa să ții. Ții minte, nu? Da, chiar, mersi, am nu mai țin minte dacă s-am mulțumit. Ai... Nu mai țin minte așa. Da, chiar, am uitat să zic.
Atunci când ți-am zis că aveam nevoie, m-am dus pe la toți cu mine, am promutat și am împrumutat deaba. Nu trebuia să promutăm, că datoria mea era. Mi-a zis Laura. După aia. Bun, păi o seară bună, ne vedem. Ok, salut!